Bine ați venit, dragii mei, la o nouă filmare. De această dată vă invit la o filmare în 3 variante de răspuns. Vreau să vedem ce mesaje are Universul să îți transmită în acest moment în care tu vizionezi acest videoclip. Dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai cu siguranță aici mesaje pentru tine. O să te rog să alegi intuitiv. Poți alege mai multe variante, dacă tu așa simți, este la fel de bine, dar poți alege un număr pentru dragoste, un număr pentru bani și carieră, un număr pentru spiritualitate sau un număr pentru sănătate. Poți alege așa cum simți. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra roz, numărul 3, piatra verde. Haideți să vedem așadar. O să găsiți timpii în descriere sau în primul comentariu. Și eu voi începe, dragii mei, cu cei care ați ales piatra galbenă. Bine ați venit! Haideți să vedem ce mesaje are în primul rând tarotul pentru voi. Și a început citirea. Prima carte pentru voi este Arcana Majoră, Îndrăgostiții. Aici văd o puternică atracție, o puternică pasiune pentru cei mai mulți dintre voi. Poate aveți de făcut o alegere importantă în viața voastră, o alegere care ține de o pasiune, ceva ce vă doriți voi foarte, foarte mult. De altfel, văd o relație plină cu patos, plină cu eros. Să vedem mai departe următoarele mesaje. Am mai sărit o carte și aici aveți eremitul. Poate să fie vorba de o relație veche, poate să fie vorba de ceva cu totul și cu totul special, care, în cazul vostru, vine la pachet cu foarte multă siguranță, cu foarte multă maturitate. Eu simt aici profund că în unele cazuri este vorba ori de o relație veche, ori vă văd aici pe voi că e ca și cum sunteți obosiți pe tot ce ține de planul acesta personal. Văd pe cineva care stă deoparte, care are deja o înțelepciune, deja știe cum stau lucrurile și atunci încă nu vrea să se arunce cu capul înainte în această situație, în acest demers. Poate fi ceva ce ține de zona locului de muncă pentru unii dintre voi. Poate aveți o pasiune, poate vă doriți voi din suflet să puneți ceva în practică. Acum este momentul, acum în momentul în care tu vizionezi acest videoclip. În schimb, mi se transmite foarte puternic faptul că e vorba de multă muncă, de asumare, de o atenție deosebită asupra detaliilor, iarăși. Și poate ai nevoie de o persoană care să te ghideze, o persoană care ori este specialistă pe un anumit domeniu, o persoană care are o experiență de viață mare aici, o persoană de încredere. Mai departe. Următoarea carte este 8 de monede. Pentru cei care vă aflați într-o relație, văd aici că în următoarea perioadă ori veți fi foarte mult concentrați pe tot ce ține de planul vostru profesional, ori în alte cazuri parcă vreți să reparați relația, parcă vreți să vedeți acele lucruri mărunte, acele lucruri mici care nu funcționează și parcă vreți să le reparați, vreți să spuneți lucrurilor pe nume. Dacă este vorba de un loc de muncă, aici văd că lucrurile devin mult mai serioase, mult mai stabile. În schimb, e nevoie, dragii mei, parcă să vă întoarceți puțin cu spatele de la tot ce ține de planul acesta
de muncă. Să vă vedeți puțin pasiunea. Alții, dacă știți că sunteți într-o relație în care lucrurile nu prea funcționează sau dacă sunteți singuri și încă vă mai gândiți la o relație din trecut, atunci să știți că ar fi bine aici să priviți lucrurile de la distanță. Da? De la distanță. Îndrăgostiții, să știți că poate să mai însemne și o relație de trio, dar nu e pentru toată lumea. Apoi, la baza pachetului, aveți doiul de cupe, care vine cu un contract, cu o asociere, cu un parteneriat, cu o înțelegere absolut fantastică, o înțelegere absolut superbă. O întâlnire cu o persoană dragă vouă, la care cineva visează. Văd aici multe oportunități, multe planuri pe care le aveți, însă vedeți că doar câteva pot fi puse în practică. Pentru cei care sunteți singuri și vă căutați pe cineva, ar fi bine să vedeți exact ce anume vă doriți voi de la o persoană anume, să vă faceți o listă în mintea voastră, o listă fizică. Și apoi să vă apucați de căutat. Pentru că unii parcă sunteți într-o perioadă în care doriți foarte mult să clarificați ceva în viața voastră. Vreau să vedem și câteva mesaje de aici pentru voi. Acestea sunt mesajele. Primul rând, aveți zodia Săgetător pentru voi, foarte puternică, și cu mesajul o curiozitate plăcută. Puteți avea legătură sau nu cu această zodie. Apoi aveți mesajul o bucurie de departe pentru voi. Primiți un telefon, cineva vă dă un mesaj, vă scrie. Și următorul mesaj este luna februarie, care vine cu numărul 2, foarte puternic pentru voi. Dar în egală măsură m-aș gândi aici că unii puteți avea legătură cu zodia Vărsător sau cu zodia Pești. Apoi aveți lumină, deci lucrurile se clarifică, se luminează pentru voi. Și aveți non-culoarea alb, care ține de puritate, care ține de noi începuturi în egală măsură. Inițiala Y, deci pentru cei singuri, aici mi se transmite foarte puternic faptul că voi aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă, dar este o persoană extrem de sensibilă. Și următorul mesaj este brunet sau brunetă. Frumos! Apoi, ultimul mesaj pentru voi este puritate. Deci se accentuează acest mesaj că e bine să faceți ordine, liniște și disciplină în viața voastră, în mintea voastră, în spiritul vostru. Și apoi aveți anotimpul iarnă, dragii mei. Ceva ce trebuie să moară pentru a renaște, pentru a merge de la zero, cum s-ar spune. Bun, în continuare vreau să extrag o carte din acest oracol cu animale pentru voi. Voi extrage o singură carte, în spiritul animalelor. Wow! Și au ieșit două, dar le voi lua pe toate în considerare. În primul rând, aveți aici vulpea, care vă transmite următorul mesaj, și anume că, dragilor, voi trebuie să vă mai urmăriți puțin și interesul vostru. În alte cazuri, este bine să fiți atenți la o persoană mai șireată, la o persoană mai diferită, o persoană care își urmărește interesul. Apoi, următorul mesaj pentru voi, următorul animal sau insectă este dragonul zburător. Deci poate este bine să vă luați zborul, este bine să vă asumați, să vă dați seama de puterea pe care voi o aveți în momentul în care acționați, în momentul în care sunteți deasupra tuturor, pentru că această insectă de aici se zboară sus și vă poate ajuta să fiți deasupra tuturor, dar ține mult și de forța voastră interioară.
de ghidarea pe care o primiți de sus. Aici foarte puternic, nu știu, ori e vorba de o femeie, ori tu ești femeie, ori are legătură cu o persoană, poate fi o persoană mai mică, nu știu, o persoană care are un aspect fizic mai minion sau poate să fie vorba de un copil, cineva care își ia zborul undeva la înălțime și cineva care capătă o încredere foarte mare în forțele proprii, văd aici. Și e ca și cum reușiți să zburați. Mi se mai transmite un mesaj, anume că, dragilor, aici poate fi o relație la distanță sau o călătorie importantă pe care o puteți face împreună cu o persoană, la locul de muncă, în general în viață, depinde de fiecare. O schimbare mare pe care iarăși o puteți avea într-o relație. Mai extrag un singur card din oracolul lunii pentru voi. Mesajul este să faceți o analiză asupra realității, da? Să faceți o poză așa asupra realității, dar asupra lucrurilor fizice. Deci vedeți că se accentuează acest mesaj și anume că nu tot ceea ce gândiți voi așa este. Deci dacă aveți și gânduri negative, să știți că ele nu sunt neapărat valabile, da? Nu sunt neapărat în poziția în care să se manifeste. În alte cazuri, să știți că acum voi aveți ocazia să priviți puțin spre viitor, poate aveți o intuiție mai mare și de acolo puteți să vedeți și cupele de aur, deci și trofeele și lucrurile pozitive, dar puteți vedea și ceea ce nu este real. Acum aveți ocazia să priviți lucrurile așa cum sunt. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1 cu piatra galbenă. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Sunt funcții absolut gratuite pentru toți, iar dacă vreți să mă ajutați, dacă vreți să mulțumiți, puteți să dați această filmare unui prieten sau puteți să o distribuiți pe un site de socializare. M-ar ajuta foarte, foarte mult. Mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2 care ați ales piatra roz. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje are tarotul, în primul rând. A sărit o carte, a sărit 8 de monede. Cred că unii sunteți foarte mult concentrați pe tot ce ține de zona voastră profesională. Cred că sunteți într-o perioadă în care ar fi bine să aveți foarte multă grijă de aspectul fizic, de modul în care vă simțiți, de lucrurile care sunt în jurul vostru. Alții sunteți foarte mult preocupați de tot ce ține de zona materială, deci sunteți foarte prinși la locul de muncă, sunteți solicitați acolo, parcă munciți pentru a vă menține această stabilitate financiară. În alte cazuri poate fi o alegere importantă pe care o faceți, dar cred că unii dintre voi munciți aici cu drag și spor pentru a vă îndeplini o anumită pasiune, un anumit vis pe care îl aveți. O alegere importantă în privința unei femei, sau dacă sunteți femeie, e vorba de o alegere importantă pentru inima voastră. Și haideți să vedem mai departe. Parcă alții vreți să investiți în ceva, în cineva. 7 de spade, o persoană care își urmărește interesul aici. Este cineva care
își atribuie anumite merite, cineva care ia ceea ce îi trebuie dintr-un loc, dintr-o relație, din viață și merge spre îndeplinirea scopurilor sale. Parcă vă întâlniți pe drum sau luați legătura recent cu o persoană, adică foarte rapid din momentul în care vizionați acest videoclip. Luați legătura cu cineva, nu știu, pe calea aerului, vă sună, vă dă un mesaj, un e-mail, vă întâlniți cu cineva rapid, mergeți undeva la un loc, undeva la înălțime. Parcă este o persoană care mereu se distrează, este o persoană care mereu face ceea ce îi place, dar care, repet, își urmărește foarte mult interesul, care are un scop anume. Atenție la o persoană de pe zona locului de muncă. M-a ieșit o carte, doiul de monede, care vine cu acea idee că voi trebuie să cântăriți foarte bine și persoanele pe care le aveți în jur. În unele cazuri, așa cum am spus, poate să fie vorba de o relație de trio. În alte cazuri văd că tot stați aici și cântăriți o situație, tot încercați să găsiți o soluție. La bază aveți spânzuratul, care vine cu un moment de iluminare pentru voi. Spânzuratul reprezintă zodia Pești pentru voi. Și parcă ați hotărât și ați lăsat ceva în urmă. O teamă, ceva în care ați investit voi foarte mult, o relație, un loc de muncă. Ați avut o speranță și acum o dați la spate, renunțați la ea și încercați să vedeți lucrurile dintr-o altă perspectivă. Vedeți că este o perioadă foarte bună pentru voi să luați o pauză, să analizați lucrurile dintr-un alt punct de vedere și să încercați să vă dați seama că este un moment în care puteți să vedeți lucrurile și din punctul de vedere a celeilalte persoane. Foarte interesant. În continuare, vreau să extrag câteva mesaje. Acestea sunt mesajele. Primul vorbește despre o companie plăcută, despre o întâlnire plăcută pe care o puteți avea. Apoi avem luna septembrie, conexiune puternică, poate cu zodia Balanță sau cu zodia Fecioară. Deci o companie plăcută poate chiar la locul de muncă în unele cazuri sau vă găsiți pe cineva la locul de muncă. Apoi aveți inițiala J pentru voi, foarte puternic, și aveți mesajul ceartă. Așa cum v-am spus aici, posibil ca o persoană, da, să vină aici să-și urmărească interesul, să încerce să fure, să facă lucrurile în favoarea sa. Iar voi veți sta, veți analiza foarte mult această situație, iar apoi văd că parcă ori veți stabili să luați o pauză, ori veți stabili să continuați relația respectivă sau să continuați la locul de muncă respectiv, însă în alte condiții. Următorul mesaj este putere, pasiune și aveți numărul 8 foarte puternic pentru voi. Apoi, culoarea maro, elementul lemn, deci iarăși se repetă această idee de pasiune, această idee de dorință de a avansa, de dorință de a câștiga, de a crește, de a se dezvolta, dar și o dorință foarte mare de a fi foarte realiști, de a fi foarte înrădăcinați în aici și acum. Apoi aveți magic, ceva este magic în viața voastră. Aveți numărul 7, foarte important pentru voi.
sunteți în siguranță sau cel puțin vă doriți o siguranță, o securitate materială, financiară și aveți chakra 1 care face legătura cu planul acesta fizic în care noi trăim. Deci, dragilor, aici voi veți avea parte de o surpriză din acest punct de vedere. Apoi aveți inițiala S foarte puternică cu mesajul speranță. Deci această siguranță o să vină. Și ultimul mesaj pentru voi este femeie și blândețe. Deci dacă sunteți femeie, este foarte bine aici să dați dovadă de foarte multă blândețe. Foarte multă blândețe. Nu știu, văd că cineva a mințit sau cineva nu este foarte sigur. În continuare vreau să extrag o carte de oracol din spiritul animalelor. Wow! S-au întors două cărți și avem și pe a treia. Primul este balena, care reprezintă un animal puternic, reprezintă un animal care se impune, care domină, care ocupă mult spațiu. Este o persoană poate care este și sensibilă din fire, o persoană care știe să emită semnale așa fără să facă prea mult zgomot. Foarte frumos. Următorul este un delfin. Este o persoană umană, o persoană foarte dulce, văd aici. Dar e interesant că v-au ieșit două animale de apă. Iar ultimul pentru voi este un vierme. Da? Foarte interesant. Cred că aveți o persoană care nu are coloană vertebrală aici și în alte cazuri, acum aveți ocazia voi să vă impuneți undeva anume. Parcă aveți și o persoană care vă ajută. Parcă începeți să deveniți mai sensibili. Iarăși văd o persoană mai tânără sau o persoană plină de viață, o persoană care intră în contact cu ceilalți, care are un umor aparte. Foarte interesant. În continuare, vreau să văd un mesaj din partea oracolului lunii. Mesajul este să reflectați asupra priorităților. Asta este foarte important pentru voi. Vedeți care sunt prioritățile voastre și aveți zodia vărsător. Deci, dragilor, dar repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Foarte puternic aici aveți elementul pământ, deci așa cum vă spuneam, foarte multă stabilitate materială, deci foarte multă siguranță, însă repet, unii este ca și cum sunteți eliberați dintr-o situație, dar totul depinde și de voi. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul. Dacă vreți să fiți la curent cu toate citirile care apar pe acest canal, sunt funcții absolut gratuite pentru toată lumea. Puteți apăsa și butonul de mulțumire dacă voi așa simțiți. Iar pentru cei care vreți să mă ajutați, puteți să dați acest videoclip unui prieten sau să îl distribuiți pe un site de socializare. Mergem mai departe. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje avem, ce mesaje vi se transmit. A sărit o carte, avem un 10 de monede, cartea familiei pentru voi. Unii este posibil să aveți parte acum de un eveniment important în familie, o sărbătoare, o petrecere, o reușită, o victorie, care are legătură cu un grup de oameni, cu niște bani, cu zona locului de muncă.
Văd o reuniune aici de oameni, o ședință, o întâlnire. Vreau să sară singură următoarea carte. Și a sărit. Avem un 7 de bâte. 7 de bâte. Unii sunteți foarte determinați să ieșiți dintr-o situație neplăcută, dintr-o problemă de sănătate. Aici iarăși, nu știu, parcă vreți să faceți sport sau vreți să faceți mișcare, nu știu, ceva vreți voi să faceți. Apoi, o determinare mare de a ieși dintr-o problemă financiară sau vă doriți foarte mult să ieșiți din această stare de singurătate, de abandon. Alții, posibil chiar voi să fiți determinați, să spuneți, gata, eu vreau să renunț la acest statut pe care l-am de femeie singură sau de bărbat singur. Dacă apare o persoană nouă în unele cazuri, pentru că poate apărea, încercați să fiți puțin atenți, pentru că este o relație care aparent e din pasiune, adică cineva este foarte entuziasmat aici de acest contract, de această înțelegere și poate fi ceva care se stinge la fel de repede. Asta în cazul în care nu întrețineți acea relație. S-a mai întors o carte pentru voi și aveți 6 de monede. Puteți primi un ajutor financiar pe care l-ați așteptat de mult timp. Puteți reuși să rezolvați ceva ce ține de un împrumut în unele cazuri. Și văd și un cadou pe care îl oferiți cuiva sau un cadou pe care îl primiți. Este bine aici. Poate să fiți dispuși să mergeți către un nou început și să nu mai așteptați atât de mult ajutor, validare din partea celorlalți. Voi sunteți pregătiți aici să vă eliberați, dar ori e ceva ce ține de familia voastră, ori e ceva ce ține de locul de muncă. Deci acolo voi vreți un nou început și acesta poate apărea. Poate să fie vorba și de o relație în care ați așteptat să rezolvați ori voi, ori cealaltă persoană, ori împreună cu acest partener, ceva ce ține de a cumpăra ceva, de a vinde, de a împărți niște bani, de a rezolva o problemă, nu știu, care ține de un partaj sau de o moștenire, ceva de genul acesta. Foarte mult pământ și la voi, deci foarte multe zodii de pământ văd aici, Fecioară, Taur, Capricorn. Este un moment special, da? În care aveți ocazia acum să vă eliberați din această așteptare. În continuare vreau să extrag niște mesaje bonus. Acestea sunt mesajele. Primul este următorul. Vei reuși ceea ce gândești. Și avem numărul 33, foarte important, foarte puternic aici. Numărul 3, numărul 6, iarăși. Apoi avem mesajul bărbat tânăr. Un bărbat tânăr poate avea un rol important sau o persoană care are un aspect mai tânăr. Și avem luna martie, o conexiune cu zodia berbec sau cu zodia pești. Da, nu-i neapărat nevoie. Atenție! Apoi, următorul mesaj, avem iubire, foarte frumos, deci iubirea vă dă aripi vouă, să știți. Iubirea vă eliberează. Iubirea față de voi, în primul rând, dar și față de ceilalți, și față de tot ceea ce vă înconjoară. Apoi aveți chakra 4, deci nu degeaba ați ales voi piatra verde, că această culoare este atribuită chakrei 4, deci chakra iubirii sau acel punct energetic care face legătura între chakrele de sus și chakrele de jos. Poate sunteți o persoană de legătură undeva anume. Iubirea e la voi, să știți. Aveți mesajul eliberare, exact cum spuneam la început, deci o eliberare pentru voi.
în viitor aveți aici, deci nu e acum, mai durează puțin. Și aveți mesajul Vineri, foarte puternic, poate planeta Venus, deci poate e ceva ce ține de iubire, de bani, poate aveți legătură cu zodia Balanță sau zodia Taur aici. Și ultimul mesaj este întâlnire, deci o întâlnire prin care tu reușești să rezolvi ceva. În continuare vreau să extrag o carte din oracolul Spiritul Animalelor. Vedem un mesaj puternic. A sărit un mesaj, dar voi mai extrage o carte, pentru că la celelalte numere au sărit câte 2 cărți și chiar 3 și așa este normal. Voi aveți oul de aur, dragii mei. Deci este ceva absolut fantastic pentru voi. Este un nou început, o nouă viață de aur. Cu abundență, cu iubire, nu neapărat abundență fizică, cât poate să fie vorba de o stare de bine pe care o puteți avea. S-au mai întors 2 cărți și la voi. Asta e bine. Aveți vulturul aici, da? Atenție poate la o persoană sau în alte cazuri este ca și cum aveți pe cineva foarte puternic care vă poate ajuta. Este o persoană de un nivel foarte înalt și care chiar se poate ocupa cu zona spirituală. Sau poate fi o persoană care este la înălțime, o persoană care a urcat treptat așa pe scările vieții și acum este undeva sus. Este o persoană foarte puternică. Aici mai aveți un animal și cred că este vorba de faptul că unii nu sunteți deschiși în fața acestei schimbări. Aveți aici un ou de aur și cineva vă ajută să-l păziți, sau faptul că voi puteți să fiți determinați, să zburați undeva sus, să vă eliberați, să fiți la înălțime, iarăși v-ar putea ajuta enorm de mult. Lăsați persoanele care v-au înțepat, persoanele care v-au rănit, lăsați-le în urmă pentru că nu mai au șanse. În alte cazuri, iarăși foarte intens mi se transmite aici, mai ales cu 7 de monede, cu nebunul, poate auziți de o persoană care a rămas însărcinată sau că urmează să aducă pe lume un copil, dar nu-i pentru toată lumea, atenție, doar pentru unii dintre voi și nu-i neapărat vorba de voi. O prietenă, o vecină, cineva, dar ideea este că e o veste foarte importantă. Mai extrag o carte din oracolul lunii pentru voi. Mesajul este să luați o pauză, să vă odihniți, să analizați lucrurile. Să mergeți într-o vacanță, să vă luați un mic concediu în care să vă ocupați doar de voi, doar de sufletelul vostru. Asta este important. Mai ales dacă e vorba de o tensiune în familie, aici lucrurile se pot remedia, se pot rezolva. Sau ceva ce ține de trecut, de o moștenire, de o încheiere de acte, de o egalizare a unor bani, da? Iarăși aici puteți să reușiți. Zodia Rac, iarăși văd aici la voi, dar repet, nu este neapărat nevoie să aveți legătură cu aceste semne zodiacale. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 3, o citire extrem de frumoasă. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul, iar dacă doriți să mă ajutați în acest proiect, vă invit să dați acest videoclip mai departe, să-l dați unui prieten, să-l distribuiți pe un site de socializare, că mai sunt cu siguranță persoane care au nevoie de o ghidare în acest moment. Vă mulțumesc frumos încă o dată și acestea fiind spuse, am încheiat citirile. Mă bucur foarte mult că mi-ați fost alături, mă bucur mult că ați vizionat acest videoclip și vă mulțumesc mult pentru asta.
Și acestea fiind spuse, dragii mei, vă doresc o zi sau o seară binecuvântată, să aveți parte de tot binele din lume, vă transmit foarte multe gânduri bune, vă iubesc pe toți și să ne revedem cu bine și la o altă citire dacă vreți să mai vizionați.